Merge Gavroș? Da. Vezi, pe dual trebuie să ții tot timpul sunetul. Da, mă, că până în episodul 30 sigur ne învățăm. Da, până 30 suntem Da. un nou episod din... A fost frumos astăzi la la Fragmente. Cucuteni. Mama, a fost extraordinar. Să mai mâncăm o poală în brâu, nu? Poală în brâu adusă de la Cucuteni. Am rupt poalele în brâu în două azi. Și zi, Bogdan, cum ți se par poalele în brâu, rețetă originală de la Cucuteni. Doar ei o fac cu scurțișoară, le fac cu scurțișoară. Sunt incredibile și cred că tu le-ai descris cel mai bine. Mai bine decât aș fi putut eu să o fac. Ai spus, bă, nu știu, dar pare o chestie de Crăciun. Probabil că adică în mod limpede de la scurțișoară ne duce cu gândul la... Mie mi s-a părut spectaculos. Și felul în care ung cu miere poala în brâu după. Și felul în care o să vadă oamenii în episodul care o să apare la un moment dat pe acest canal, felul în care a împachetat-o, nu? Această, cum ți-a și zis când l-ai întrebat, dar de ce o împăturiți așa? Să fie mai cu moț. Noi facem poale în brâu, dar mai cu moț. Aceste poale în brâu mai cu moț, nu știu, seamănă cu cu melcul cu stafide al lui Nea Mihai, nu știu la ce mă duce cu gândul. Seamănă cu poale în brâu. Cred că e mai veche rețeta de poale în brâu decât melcul cu stafide. Cel puțin la țară, în Moldova. Mi se par excepționale. Mi s-au părut excepționale și mai ales cuptorul ăla în care au fost coapte, făcut din lut, din bălegar, cu sticlă, cu... Incredibil. Da, foarte mișto. Păi să înțeleagă lumea că suntem în camera de hotel acum. Exact. Ne-am întors după prima zi de research. Exact, prima zi de Iași și Cucuteni. mai urmează încă una. Da, și suntem un pic panicați de vremea de afară. Așa? Exact. E o vreme destul de... Adică mâine sunt anunțate furtuni și bijelii. Nu știu exact ce să facem mâine. Mâine avem de filmat în comuna Dagăța, inclusiv în satul 10 Prăjini, celebru sat de fanfare al României. Acest mic New Orleans al României. Și sperăm să nu fie furtună cu tunete și fulgere și dacă este, măcar să nu fie non-stop. Adică să prindem și noi măcar o oră. Ne e frică oarecum și de vremea de afară, dar și de restricțiile. Că e așa, plutește în aer din nou o stare din asta de incertitudine, să zicem, exact. Care e, cum am mai spus în acest podcast și când am mai avut alte discuții pe subiectul ăsta, e cel mai enervant lucru, adică mai degrabă că tu ai spus într-un podcast la un moment dat, bă, mai degrabă îmi spui că 6 luni de zile n-am voie să fac nimic și mă simt mult mai ok așa. Sigur, mâine, că asta e norocul, așa e la Fragmente, mâine se închid toate restaurantele, teatrele și cafenelele din Iași. Nu însă în aceste două comune în care am fost noi, Cucuteni și Dagăța, pentru că sunt mai departe de Iași. E vorba doar de orașul Iași și de comunele și satele de jur împrejur. Dar sigur că ne putem gândi și la un posibil val 2 pe subiectul ăsta. Da, și mai ales că incertitudinea plutește în aer și vis-a-vis de întoarcerea noastră la București. Adică nu știm ce o să găsim când ajungem acasă. Exact. Acum e clar că pe de o parte e foarte bine că s-a întâmplat așa, pentru că oricum aici în Iași n-am avut contact cu absolut nimeni. Am avut contact doar cu echipajul nostru. Am venit în Iași, ne-am cazat și mâine o să plecăm la Dagăța și la 10 Prăjini, după care o să ne întoarcem Fuguța la București, după ce filmăm ce avem de filmat. Bine, noi ne-am gândit că venim în Iași, ne cazăm, mergem la discotecă. Exact, mergem la Bairam. Glumesc. Dar nu. Dar într-adevăr nu ți ascund că de fapt chiar vorbisem adineauri că și ne-am sucit pe parcurs, putem să și spunem chestia asta. Ne gândeam să mergem la cafeneaua veche la Nea Giugiu să bem o bere, adică aia chiar am fi făcut. Dar am zis că poate e mai bine să nu. E mult mai bine. Am primit niște vin cu ocazia asta, am primit niște vin de la Cucuteni. Vorbim de o grasă curată care este dulceagă, pentru că este bio, este făcut de Nea Mihai Tun. Superb numele. Da. Nu vinul este Tun, Nea Mihai este Tun, așa îl cheamă.
Poalele în brâu le avem de la Nea Cornel. Pozele făcute de Gavroș și de Florin Bondrilă. Gavroș s-a emoționat foarte tare la Nea Mihai Tunc, a văzut foarte multe animale în primul rând. El este un mare iubitor de animale, n-am mai întâlnit așa ceva. Ce mă sensibilizează ceva și o muscă la copil. Da, eu cred că mai mult a sensibilizat totuși povestea de dragoste între domnul Mihai și soția. Respectul reciproc incredibil. Și vârsta, îți dai seama, să ajungi la 80 ceva de ani. 87 avea dumnealui. Oamenii aia când plecau spre să ne conducă sau să-i conducem, se țineau de bun efectiv. Da. Și mai mult decât atât, cât de tare s-au bucurat că am fost la ei, încât când am plecat au început să plângă. Și au venit pur și simplu după noi în mașină, că mai stați, să vă întoarceți, să veniți cu familia dumneavoastră. Da. Ați văzut la noi cum e modelul ăla de bătrânel de la pensionar la bloc, parcă e nervos, e iritat. Da, e frustrat. Da, din păcate păreau un pic cam singuri. Mie asta mi s-a părut, că eu așa mi-am explicat și lacrimile. Sau poate nouă ni s-a părut. Ce-i cert e că s-au bucurat enorm de prezența sincer. noastră și ne-au pus la dispoziție tot. Bine, oamenii o să vadă în episodul cu fragmente regiunea din Iași, că am mers să căutăm un borș de cocoș și am găsit borș, miere, un domn care este un apicultor de excepție, o meserie pe care am învățat-o de la bunica lui. Sarmale, fierte în borș fermentat de doamna într-un stil pe care eu nu l-am găsit până acum pe teritoriul României. Și care la modul atât de suav și atât de fin. Zici că era o socată, man. Da, era foarte mișto. Părea că mănânc o ciorbiță dulce și că pe lângă ciorbița aia dulce mai bag și cât un castravete murat din când în când. Este chestia la care mă pot gândi eu și care e cel mai aproape de ca și cum aș fi mâncat o supă dulce, o ciorbă dulce de sudul României, să zic, cu castraveți murați. E clar că pentru masa fragmente, când o să ne întoarcem și când o să facem masa cu numărul 10, dacă nu mă știu, sau 11, nu mai știu acum exact, o să mă gândesc nu doar să reproduc gustul ăsta al supei, ci o să încerc să fermentez și o tărâțe exact cum a învățat doamna în stilul ăsta. Mai ales că înțeleg că e o tehnică care dispare inclusiv din județul Iași. Mie nu mi-a venit să cred. Dacă în Cucuteni mai sunt 2 persoane care fac borș, gândește și tu în toată țara. Nu știu, uite și bunica mea din partea tatălui mai fermentează tărâțe, dar... Asta e o chestie legată totuși de partea centrală a Moldovei, adică e o chestie foarte moldovenească și cum spunea Dan Alexe, shout-out, e foarte posibil să fie una din marile particularități ale bucătăriei românești. E o chestie care se mai găsește... cu usturoiul frecat cu sare. Exact. Și atunci ar fi dublu păcat, adică pe de o parte că se pierde o parte dintr-o moștenire locală, microregională și pe de altă parte că e o chestie care real, adică nu știu, cred că din zeama aia de tărâțe fermentate au trăit foarte multe generații foarte mult și pe lângă că iertați-mă că vă întreb. Comuna Ciu Cucuteni. N-ai auzit? Cucuteni. N-ai auzit la școala de Cucuteni? Unde sunt ăia cu statuetele și oalele. Să o găsesc pe... Exact. Cucuteni, comuna Cucuteni, județul Iași. Trebuie spus că și asta, uite că bine că ne-a întrerupt Gavroș, una dintre cele mai vechi comunități din partea asta de Europa, nu de Românie. Chiar oamenii stau de niște multe mii de ani pe acolo. Chiar de multe mii de ani stau oamenii. Da, și uite că niște localnici, să zicem așa, cum fii ai satului, cu doamna Ioana, au făcut ei acolo atelierul de artă, de creație, au făcut cuptorul ăsta despre care povesteam înainte, se ocupă foarte mult de a se promova oarecum cu bunurile satului în ghilimele, adică cu produsele pe care le oferă satul, ajută producătorii locali și poalele în brâu pe care le-am gustat astăzi sunt făcute cu ouă de la oameni din curte din sat, brânză luată de la oameni din curte și așa, mierea de la domnul Mihai și așa mai departe. Adică e o comunitate destul de legată între ei și cu un respect pe care rar l-am mai văzut între oameni. Se simțea așa că toată lumea zice că era o familie acolo. Adică nu, vorbeai cu domnul Cornel, am fost la domnul Mihai, am luat niște mie, domnul Mihai, păi să vedeți pe nevastă sa ce poale în brâu face, știi? Adică
să-și vorbească așa frumos unii de ceilalți. Eu ți-am zis, eu speculam în mașină și pot să mai spun asta odată, eu cred că noi resimțim chestia asta pe care tu ai simțit-o și pe care evident că și eu am simțit-o. Cred că vine în primul și în primul rând datorită faptului că aici ne îndepărtăm de peninsula balcanică. Da. Suntem într-o regiune foarte puțin balcanică din România. Până și Transilvania, în partea de vest, s-a balcanizat. De la sârbi, de la contactele cu... E firesc, țara românească, din punct de vedere cultural, este o zonă super balcanică. Dobrogea chiar face parte, din punct de vedere geografic, inclusiv din peninsula balcanică. Aici suntem între Ucraina, mai urcăm un pic, ajungem în Polonia, mai urcăm un pic, dacă ne ducem în partea altă, ajungem în Rusia. Slav. Spațiu slav mai degrabă. Și aici se vede că anumite jmecherii, care ne și plac, dar uneori nu ne plac, au pătruns mai greu, cel puțin în zona asta rurală. Și mi-a mai plăcut o chestie apropo de atelierul de la Cucuteni. Am aflat de la doamna de acolo că până acum câțiva ani, până în 2005, până acum 15 ani, inclusiv pe fondul plastic făceau tabere de sculptură. Ceea ce mie mi se pare și dumneavoastră a venit și a propus, dar de ce nu facem ceramică? De ce nu facem olărit? Și e o chestie la care te-ai gândit că... Adică e o chestie la care eu nu m-am gândit până azi, îți spun drept. Adică îmi imaginam că în genul ăsta de zone, cum e Horezu, cum e Cucuteni, dacă vine elevi și studenți să facă practică, cum să facă pictură? Adică să facă și pictură, dar pictură facem în altă parte. Adică aici... Mai ales că au ai argumentul și dovada vizuală directă, pentru că s-au găsit cioburi de oale și le-am așa văzut mai și departe, noi azi, am și pus mâna pe ele. Unde se văd pattern-uri exacte, cum au fost vopsite și așa mai departe. Păcat să nu te folosești de chestia asta. Și niște oameni rafinați, în mod clar, dacă reușeau cu o complexitate de modele incredibile și cu niște obiceiuri despre care noi nu prea mai știm mare lucru. Dar și asta e frumos, că până la urmă mie mi se pare cool și chestia asta. Eu dacă aș fi fost copil, mi-ar fi plăcut foarte mult să-mi zică profesorul, bă, știi ce? Oamenii ăștia au trăit înainte de Egiptul antic. Noi nu știm absolut nimic despre ei. Hai să încercăm să ne imaginăm. Da. Adică mi se pare un exercițiu mișto, mi se pare un exercițiu fain pentru copii și pentru tineri, pentru că e o chestie atât de demult, adică vorbim de niște mii de ani înaintea dacilor. Da. Adică vorbim de o epocă despre care real, în afară de niște cioburi de oală, cum spuneam, și niște vârfuri de arcuri și capete de săgeți, nu avem mare lucru. Noi ne putem imagina cum trăiau oamenii ăștia. E clar, erau țesători, erau olari, erau vânători, erau culegători. Oare ce mâncau? Oare anumite, nu știu, un 1%, așa, un 2% din ADN-ul ăla de gust al locului, care ține de ingrediente, ține de... Oare a ajuns și până în contemporanitate? Cum putem să căutăm tipul ăsta de filon? Mie mi se pare, pentru că, spre deosebire de muzică, hrana e o chestie neîntreruptă. De mâncat se papă din, și mai ales din tatăl fiu constant. Când vorbim, cum am vorbit adineauri, de fermentat. Exact. Eu sunt sigur că fermentatul este o tehnică... Noi am găsit-o în Egiptul antic. E foarte posibil și la alte civilizații din aceeași epocă să fie apărut. Adică nu e adică expus. la modul, sunt sigur că au rămas chestii din perioada aia, dar vorba ta, nu cunoaștem nimic despre Cucuteni și ok, e frumos să ne imaginăm așa, dar oamenii să înțeleagă că, adică elevii să înțeleagă că e un exercițiu. Sigur. Foarte multă lume o dă în altceva și își imaginează, după care șau că noi am fost pe pământ de primii și că am fost regii lumii. Aleas din altă parte și aleas niște complexe de inferioritate transformate în complexe de superioritate. Suntem fraieri acum, dar noi am fost șmecher rău la un moment dat. Când? De mult de tot, nu știți voi. Adică până pe undeva e firește. Cu atât mai nașpa, cu atât mai rău. Da. Genul ăsta de complexe de inferioritate, mie mi se pare că fiecare populație de pe teritoriul României și le rezolvă sau și le-a rezolvat într-un fel. Corect. Știi foarte bine. Unele subgrupuri ale romilor își botează copiii cu nume trăznite. Noi am întâlnit pe la Gratia. Maghiarii până în primul război mondial spuneau despre români că sunt needucabili și se socoteau civilizație mai avansată. Românii socotesc unii dintre ei mai puțin umblați pe la școală, ca
să zic așa, consideră că suntem moștenitorii Imperiului Pelas, care a fost cel mai important imperiu al umanității. Eu cred că aceste complexe de inferioritate care se transformă în complexe de superioritate le vedem în macro pe societăți, dar le vedem și în micro la indivizi. Eu cred că sunt foarte mulți oameni și tu știi că noi cunoaștem precis, nu putem să spunem cu nume și prenume, dar sunt sigur că și oamenii care se uită la noi știu exact genul ăla de oameni care se bazează pe gadgeturi sau pe trăitul green sau vegan ca să arate că ei sunt altfel, cel puțin decât erau părinții și bunicilor, ceea ce evident că e o prostie fără margine, adică pe bune, că n-am inventat noi nimic, adică ne povestea omul ăla de 87 de ani, ne-a zis niște bancuri porcoase de Doamne Dumnezeule, n-am auzit la oameni din generația noastră, adică noi n-am inventat Băi, dar nimic. apropo de domnul Tun, cum avea, frate, gospodăria? Bă, cum era organizat tot? Extraordinar. Băi, de când intrai în curte, alea țiplă, stupii pe partea stângă țiplă, alea de conifere. Alea de conifere. Spus, da. Ai văzut că avea și stupi mai vechi pe care a păstrat de la părinții lui. De la bunici. De la bunici pe care a încercat să... Deci coada secolului XIX, că el era născut în 1934. Exact, la care folosea cu totul, cu o tehnică total diferită față de ceilalți stupi, frumos aranjați, după care intrai bucătărie de vară cu sobă pe lemne în care găteai, puteai să faci și pâine, puteai să gătești și pe plită, cu cuptor special. Aragaz după aia pentru acolo. Orice, pentru carne, iarăși în cuptorul ăla poți să faci ce vrei tu. După care aragaz, masa și mai avea și el niște unelte pe acolo care mai lucra, mai tăia un copac și așa mai departe. După care te duceai în spatele bucătăriei, intrai în bucătărie, găseai în spate ustensilele lui de făcut miere, centrifuga aceea foarte veche de vreo 60 de ani, nu? Da, după aia, pe care ne spunea că el l-a dus-o la 35 de ani. o pivniță săpată în pământ, deci nu sub casă sau ceva, pur și simplu săpată în pământ. Iarăși un model de beci, de fapt, de pivniță de vinuri foarte vechi. Sunt sigur că foarte vechi. Foarte vechi și ce m-a fascinat a fost modul că în momentul în care am intrat lângă el în... Așa, vorbeam de vinuri. De spatele bucătăriei, da, exact. Când am mers în beciul acela despre care ziceai mai adineauri și m-a întrebat omul, a spus la un moment dat, hai să băgăm 1 litru de vin într-o, într-o carafă. Da. Am mers cu dânsul în spate. Și noi ne așteptam, că asta era, noi ne așteptam să ne vină vinul lui de casă. Da. Și m-a întrebat, ce vrei? Riesling, grasă, fetească albă, fetească neagră, ce dorești? Mamă, și aligote, da, bravo. Băi, frate, în momentul ăla am zis, omul ăsta chiar este super. Adică cum poți să administrezi o asemenea curte la 87 de ani? E destul de complicat. Și soția frate. se apropia de 80, adică amândoi niște seniori venerabili. Da. Și cât se poate de energici, alergători dintr-o parte în cealaltă, da. E că chiar când vezi oameni, nu știu, cu atâta energie și când vezi tot ce au construit și cât de gospodar, să zici, te gândești, ce naiba tot fac eu atâtea de multe griji, adică uite cum se poate trăi. Și mai ales cât conservă memoria locului, pentru că și asta e important. Iarăși, ne repetăm. Doamna este una dintre cele 2 persoane care mai fermentează tărâțe în Cucuteni. Asta spun, e foarte adică important. vin toți vecinii la ea de vârstă cu ea vecini. Nu vorbesc de puștani, că nici nu mai prea există tineret în Cucuteni. Dar vin vecinii la ea și cer borș. Este o chestie foarte... Și vecine de 40-50, că alea de 20 firește că nu știu să facă. E foarte important ca oameni ca dânsa să fie încurajați să facă asta pe mai departe. Da. Sau măcar să o învețe și pe doamna Ioana, pe fiica ei, să facă. Pentru că dacă au mai rămas 2, îți dai seama ce la limită e de supraviețuire este această fermentație de tărâțe. Clar. E ca la tine la muzică. Adică în 5-10 ani, dacă nimeni nu se ocupă cu chestia asta și în Cucuteni... Până și, adică, și moștenirea culinară, dar și informațiile, adică domnul Mihai ne-a spus de ce îi cheamă pe ei Tun, nu? Că au fost în oastea lui Napoleon niște moldoveni, Popa Tun, de s-a suit pe Tun.
ne-a făcut o distinție foarte frumoasă și colărească minunată din care eu am înțeles foarte multe, deși nu mă pricep la subiect, între ce înseamnă stup primitiv și ce înseamnă stup modern, să zicem așa, nu? Cu centrifugă. Și ce înseamnă mierea polifloră, ce înseamnă mierea zaharisită, ce înseamnă mierea de salcâm, ce înseamnă... și care în sezon, mierea de vișin, ai văzut că ne vorbeam de vișin și mierea de cireș, care sunt total diferite și mierea are o aciditate aparte și așa mai departe. E foarte interesantă povestea, dar de ce mă refeream eu la gătit? Este pentru că ciorba, borșul de cocoș, de găină, de legume, de ce vrei tu, Bogdan, în centrul Moldovei este unul dintre cele mai reprezentative preparate. Și îl găsim în restaurante mainstream în toată țara. Exact. Deci dacă la unul dintre cele mai reprezentative preparate sau una dintre cele mai reprezentative tehnici de fermentat, tărâțe, adică borșul, dispare, păi ce să ne mai așteptăm? Ce să ne mai așteptăm? La alte lucruri care țin de memoria locului. Exact. E adevărat. Pe de altă parte, la fel, mi-aduc aminte de ce ne povestea domnul Mihai. Eu n-am întâlnit prea mulți oameni care să fi fost adolescenți și adolescenți măricei, avea 14 ani, în timpul foametei din 1947, care a lovit cel mai rău partea asta de Moldova, Ucraina cel mai rău, dar din România partea asta de Moldova. Și de ce spun asta? Noi suntem totuși la un show despre mâncare. Noi facem o chestie culinară. Când vorbești despre mâncare, noi am mai vorbit de mitologie asupra abundenței și dacă ți amintești și în episodul cu Paul au fost momente în istoria acestui popor și nu puține. În trecut erau mai dese, în perioada din urmă au devenit mai rare, în care nu doar că nu exista o abundență, a fost o lipsă acută, o lipsă cruntă și o persoană care avea 14 ani atunci ne-a spus destul de bine. Eu am văzut-o în ochii lui, am văzut felul în care ne-a povestit. În primul rând, la cum a ținut să rectifice 46 cu 47, în mi s-a părut extraordinar. Da. Că toată lumea vorbea că în 46 7 a fost secetă și exact. am spus seceta a fost în 46. Foametea a fost în 47. Da, și au murit de foamete. Pe urmă, amintirile deosebit de vii despre moștenirea în dezagregare aproape tot dispărută cu privire la evreimea din Moldova de sus. Ce lucruri interesante ne-a povestit despre evreul din sat care împrumuta comunitatea cu bani, evreii din Târgu Frumos, relațiile sătenilor moldoveni cu evreii de acolo și așa mai departe. Mi se pare că astea sunt niște lucruri pe care real n-avem de unde să le căpătăm. Adică, bun, putem să mergem la Biblioteca Academiei să citim niște lucruri, dar e cu totul altceva când îți povestește cineva. Păi le-am văzut. Cel mai bun, uite, în stilul ăsta, pe lângă cercetarea pe care o facem pe mâncare, că ziceai că e o chestie culinară, frate, ne găsim, știu că e un cuvânt mare, sunt cuvinte mari, dar și că e bună grasa de conari, dar chiar adică descoperim părți ale istoriei pe care încă le putem atinge printr-un om care este în viață, chiar dacă noi nu am întâlnit o comunitate de evrei din Moldova. Adică pot cumva să simt... Să o ating un pic. Știi? Și poate prin câteva preparate, poate prin povești, poate prin muzică. Știi că ne povestea... Și de muzică, asta voiam să spun, că și la muzică mi s-a părut fantastic când mi-a zis că nu erau, domnule, la noi fanfare. La noi fanfare au apărut de 50-60 de ani. El când spunea de 50-60 de ani, parcă ar fi zis de curând. Știi? De curând. La noi era taraf. La noi era unul cu cobza, o nevastă sau mai punea pe nevastă sau la cobză, cânta el la vioară și eu l-am întrebat la un moment dat acolo, l-am întrebat și ce să cânta? Să cânta Trandafir de la Moldova? Eu l-am provocat un pic și imediat mi-a răspuns, a zis, în niciun caz. După care l-am întrebat, păi și ce să cânta? Și a zis, stați numai puțin. A făcut un scan cerebral așa de maxim 45 de secunde, n-a durat mai mult. Și imediat și-a adus aminte versurile unui cântec
minunat pe care nu l-am mai auzit în viața mea, ceva cu hai să ne facem bordeie și să ne facem case și să nu știu ce. Ceva cu mama, cu bunica. Da, cu neamul care nu știu ce să te ajute să-ți faci casa. N-am auzit. Și n-am auzit. Întâlnit, probabil. Lucruri, probabil că dacă scotocim arhivele lui Brăiloiu și dăm peste niște lăutari de atunci, putem să ne imaginăm cam cum ar fi sunat și cam în ce. Probabil că era un cântec propriu-zis sau poate o doină, poate o horă de mână, nu știm. Dar sunt deosebit de prețioși oamenii ăștia. Și mă bucur că de fiecare dată, uite cum, dacă ți amintești cum am rămas cu impactul cu privire la Domnica Trop ultima oară când am vizitat Mehedințiu, la fel a fost familia Tun pentru noi. Doar că într-un alt sens. Da, da, într-un alt sens. Dar mie cel puțin mi-au lăsat o marcă. Și pot să spun doar că sunt foarte curios de ce o să găsim mâine. Da, Gavroș. Mamă, scuzați-mă. Care a fost cea mai, pentru tine, cea mai bună rețetă pe care ai gustat-o azi? Deci, atenție. Am gustat așa, supa de cocoș. Borșul de cocoș. Borșul. Așa. Chiftelele astea, nu sunt chiftele. Poale în brâu. E cu noi de 2 ani, Aframe. Super ok. Și sarmale fierte în borș. Minunat. Deci sarmalele alea ziceai că era, cred că și dacă îmi punea o sarmacă tu mic de la cocoșatul, nu vreau să fac reclamă acum, așa, băi, zici că erau bombonică, dar extraordinare, gustoase. Nu știu dacă... Pe tot de la borș, tot de la aciditate. Vezi cât de mult lucrează aciditatea în... Dar mi-e greu să pun locul 1, locul 2, locul 3. Nu ziceam că în sarmale ți-au plăcut atât de mult pentru că erau acrișoare tot de la borș. Ele erau fierte tot în borș. Da, tot în borș. Erau fierte în zeamă de tărâțe fermentate. Dar mi-au plăcut. Bine, nu știu dacă am fost vreodată la fragmente să zic, bă, nu mi-a plăcut ceva. Pe unde am fost, mâncarea a fost delicioasă. Bun. Ei, vezi, deci Gavroș a înțeles că e de caracter. Și chiar n-avem treabă. Putem să vorbim orice la exact. Ideea e că vorba ta mâine cred că va fi o zi super interesantă. Foarte Cum interesant. crezi că va fi mâine, Bogdan? Sunt curios ce vom mânca și mâine. Păi știm ce vom mânca. Știm ce vom mânca, dar nu știm exact ce gust va avea. Mâncăm 2 mâncăruri țigănești. Cum să fie? Vom avea 2 mâncăruri țigănești și 2 mâncăruri românești. O să mergem într-o comună la o familie de romi și la o familie de români. La români o să mâncăm... Eu personal, tu n-ai mai fost cu noi, nu? N-am mai fost. Da. La români o să mâncăm o mâncare de cartofi și o ciulama de porc. Ciulama înseamnă făină, nu? Făină cu făină, un fel de rântaș. Da, exact. Iar la familia de romi ursari, care sunt și muzicanți, o să mâncăm pui țigănezi la ceaun și șahaimas, care e o mâncare foarte interesantă pe care te las să o descoperi mâine. Chiar o mâncare tipică țigănească. Pe tot teritoriul României și este o mâncare pe care romii mai recent sedentarizați, șătrarii în general, e o mâncare de șatră. Au purtat-o cu ei în permanență. Peste tot. Și numele este oriental, dacă mă Da. Numele e din limba România, se leagă de has, se leagă de pechel, de pechimos, șahaimos, pechimos. Pechel înseamnă a frige. Da. Has vine de la a mânca, șahaimas înseamnă ceva ce-ți place să mănânci, ce mănânci mult, cum este pechimas care vine de la prăjală, de la verbul pechel. Din câte știu, se face cu un tip de varză, cu... O să vedem ce variantă ne propun și așa cum spunea și Gavroș adineauri, o să fie și cu cântare. Eu sunt foarte entuziasmat, mergem la... Păi când vorbim de 10 prăjini, nici nu fac emoții. Mergem la, cum ne-a zis domnul Corneliu azi. Păstrăm niște grasă pentru mâine. Exact. Ne-a zis domnul Corneliu azi, a zis, domne, 10 prăjini e 10 prăjini, dar 10 prăjini, într-adevăr, la 10 prăjini o să avem fanfara Șucar, condusă de Costică Panțâru și fanfara Ceauro, tineretul 10 prăjini, 4, 5, nu știu cât sunt, eu știu de 4, e posibil să fie mai mulți. 2 dintre ei mi-au fost și elevi la crescut pe muzică ca să fie povestea completă și să fie cercul rotund și abia aștept să auzim și adolescenții și seniorii
și să discutăm un pic în următorul episod sau în următoarele episoade despre apropieri, despre diferențe, despre ce înseamnă să moștenești o muzică, dar în același timp să simți diferit, pentru că ei trăiesc în altă lume acum, ei sunt extrem de diferiți de cum erau părinții și bunicilor, nici nu poate încăpea comparație, dar tot cu țevile în gură. Mamă, cred că abia așteaptă cred că abia așteaptă și Florin Bondrilă, cred că de entuziasm nu a participat la podcastul ăsta. Exact. Că mâine se merge la 10 prăjini. M-a și întrebat astăzi, eram spre finalizarea deci Florin rețetei. Bondrilă e cu noi în camera cealaltă, dar nu vrea să participe la Exact. Dacă aș putea să intru cumva, Florin... Hai, ce Hai, Florin! Lasă. Am văzut cu coada ochiului. Deci... Suntem unii mai emotivi, nu toți avem camera. Spun eu, își păstrează energia pentru mâine. Mi-a zis foarte mișto Florin azi când era pe terminate rețeta cu poale în brâu. Deci mâine e cu muzică, nu? Așa un pic, deci mâine. Da, mâine va fi fantastic, mai ales că Florin Bondrilă, colegul nostru de la Fragmente, că putem să-i spunem așa de acum, cu permisiunea lui, evident, este un... Eu aș zice că cel mai important fotograf contemporan de lăutari. Și a făcut niște portrete... Florin, măcar poți să stai la ușă aici. Cred că stai bine cu auzul, mai bine ca mine. Și a făcut niște portrete minunate, începând cu lăutari din sate și terminând cu băieții de la manele, acum fiecare cu secretul meseriei Gavroș. Dar ar trebui să mai stai pe lângă el, să mai înfuri exact. Și pozele. N-ai furat niște meserie, meseria să fură, nu să învață, vorba lăutarilor. 12 ani de când fac meseria. Terminați cu periuță. Așa, a venit lângă eu sunt Florin Bondrilă, fotograful din umbră, timid de felul meu. Exact. Așa. Atât. Mai aproape de microfon. Nu, e ok, se aude, vorbesc tare. Am îndrăznit să te numim... A venit să ne blagoslovească. Exact, și am îndrăznit să te numim colegul nostru, dar am zis că cu permisiunea ta, am zis colegul nostru de la Fragmente, dar doar cu permisiunea ta, putem să zicem colegul nostru. Prietenul nostru, nu numai coleg, din punct de vedere proprii. Ești super. Fotograf, mama, amantă. Exact. Tot ce avem nevoie. Da. Acestea fiind spuse, exact. Eu zic că să ne băgăm la odihnă, că mâine e o zi interesantă. Da, nu ne-am făcut norma de... E un podcast... E un podcast mai scurt, pentru că Aș vrea să fac și o precizare. Te rog. Hai și tu aici pe canapea, hai. Exact, echipa. Echipa. Bagă-te. Așa. Să bem un șpriț. Excelent. Uite, vă rog. Foarte vă rog. frumos. Hai, nu s-a spart. Ei. S-a crăpat. Ei, las că punem invers. Așa. Nu știu dacă o să mă văd. Punem invers dacă Te vezi, bagă-te mai Dacă așa. vă gândiți așa la toate episoadele Fragmente, crezi că ai putea vreodată să faci un top al celui mai bun dish pe care l-ai gustat? N-am cum. E greu. Mă gândeam într-o zi la chestia asta. N-am cum. E ceva, nu știu, peste nu tot e corect delicat. să E faci nedrept. un top. Nu știu dacă E e vorba nedrept. de corect. Ba da, este. Poți să întrebi oamenii care au mâncat la Fragmente. Uite, poți să întrebi Este pe Bogdan foarte care a fost bun. dish-ul lui preferat. Pe mine nu poți să mă întrebi, că pentru mine toate. Că nu e un concurs. Păi dar nu e vorba de concurs, e vorba că fiecare E are caracterul lui. să compari mâncarea. Nu se poate compara. Exact. Fiecare are... Asta zic, dacă Exact. de preferințe, Felul lui poți de a să găti. întrebi un consumator. Uite, pe Bogdan Exact. care... Și toți suntem subiectivi. Dar tău preparatul preferat care a E fost? foarte greu. Că ai gustat și păi, e foarte foarte greu greu că de nu zis. mai ții minte niciunul. De Nu, dar nu pot acum în momentul ăsta să mă De dacă la stau să fac Negrende nu-i așa. ții minte numele. Exact. Mi-a plăcut, știi în altul ăla. Becinat. Mai ții minte Mai becinat? ții minte becinaltul cu gheare Ghearele de pui? de pui? Hai mă, Gavroș. Țin minte, La dar Bihor. vreau să Sau vă moșocoarnele spun le și mai vă aduceți aminte cum am spus că eu nu suport ciupercile și la ora de azi, La Oradea, bine, la Oradea. ce a făcut ăla acolo Ciupercile pe la- ciupercile alea, Adul Crișului, senzațional. altceva față de Oradea. Senzațional a fost, senzațional. Un gust extraordinar. Cu ceapă, nu știu cum zicea. Foarte simplu, a fost făcut la disc. Ai Bine, tot o probabil mâncare că mă țigănească. simt Așa e tot o mâncare Ai zis că țigănească. n-ai fost la nicio mâncare Păi tu ai fost țigănească. cu noi, Uite ai că mâncat fost. acolo mâncare la disc. Mâncare de la ciupercar foc. pe care, La disc. ciuperci pe care chiar le Foarte culegea bun. Nea. Gust Cu pălincă la 2 litri. Exact, Oh. exact. De la un moment dat să termina și Da. să-l lăsa cu... Și au venit băieții, știți că am făcut episodul, au venit amândoi. Păi, De ne-a nu i-am plăcut chemat. nouă. că Nu i-am invitat. Am înțeles asta, dar au venit și
Mi-am adus aminte așa vizual, ca memorie vizuală. Mai mor! Da, foarte Da, drăguț dragii mei, acesta a fost minunat. fragmente, nu mai știu, episodul e un fel de tânăr și neliniștit. Să nu Sperăm te să fie tai Mă la așa. bucur că a limbă. venit și Gavroș, mă bucur că a venit și Florin. Exact. Sper să nu cadă. Noroc. Să nu spargă definitiv ușurel. Cheers. Cheers. Bun. Am super Bravo. foarte Ce mișto. mi-ai dat cu apă, chiar așa. Mă las greu.